critici letterari, împreună cu o altă, au dat, au imprimat, de fapt, o altă coloratură culturală locului. Aici, la Mal de Dunăre, s-a format și și-a scris primele cărți Liliana Spătaru, noul cetățean al Brașovului, poetă autentică și surprinzătoare, cu veleități de creator de frumuseți stimulate de lecturi bine temperate și îndelung digerate, cu zăboviri temeinice în bibliotecă. A adus, desigur, cu sine și zestrea nativă, s-a născut la Solonț, în județul Bacău, de pe meleagurile miraculoase ale Moldovei, sfințite de duhul poeților Ierarh, Valam și Dosoftei, atinse de aripa neoanacreontică a lui Costache Conachi și de suflu romantic al lui Alexandri sau Eminescu. Cu memoria faptelor eroice scoase din cronici bătrâne ale unui Grigore Urecheu, Miron Costin sau Ion Neculce și cu aura poveștilor lui Creangă și Mihail Sadoveanu, pe acordurile muzicii divine a lui Ciprian Porumbescu sau George Enescu.